Finalul toamnei ne surprinde cu o ceață deasă, dar asta nu ne împiedică să pornim pe Via Profi în județul Arad. Startul este lângă cetatea Șiria și plecăm într-o aventură care ne va dezvălui oameni, povești, rețete și tradiții din județul scăldat de apele Mureșului. În spatele nostru este cetatea Șiria. În mod normal, în condiții de vreme normală, ar fi trebuit să o și vedem. Dar ceața nu ne împiedică să pornim la drum. Florin, bine te-am regăsit pe drumurile județului Arad. Mihai, bine ați venit în județul Arad, bine ați venit lângă cetatea Șiria. Exact, de unde pornim pe calea noastră. Calea noastră se numește Via Profi și după episodul pilot din județul Bihor, iată-ne în Arad. În următoarele zile vom vizita meșteri, sculptori, cioplitori, dar vom ajunge și în zonele în care se prepară cele mai autentice produse. Pentru că, să știi, m-am uitat pe listă, avem muștar în județul Arad. Dincolo de lactate, cărnuri și alte lucruri pe care le-ai putea întâlni și în alte județe. Și surpriza, o vizită la Castelul Regal de la Săvârșin. Eu de-abia aștept. Acum nici nu mai contează datele meteo, suntem în permanent conexiune cu tot ceea ce se actualizează. Dacă vom întâlni zăpadă pe drum, este extraordinar. Un început frumos de iarnă. Episod și de iarnă. Corect, pentru că noi filmăm în ultimele zile de noiembrie acest episod și putem spune că așa ne surprinde finalul de toamnă 2025. Da. Până la următoarele episoade, haideți să vedem ce are de oferit județul Arad. La marginea Aradului se scrie zilnic povestea egrătare.ro. O echipă talentată, condusă de Horațiu Mârza, își dedică timpul și experiența pentru a construi cuptoare în care poți coace pâine sau cozonaci ca pe vremuri. Și poți pregăti pizza sau preparate din carne după poftă și preferințe. Cuptoarele și grătarele pot fi personalizate după dorința și necesitățile viitorului proprietar. Pentru cei care vor să-și construiască singuri propriul grătar sau cuptor, există un kit de asamblare și un manual care îți indică pașii de urmat. Florin, tot vorbim despre produse locale, tradiționale. Da, bun, până să ajungă pe farfurie, avem nevoie de un om ca și Horațiu. Da. Sigur că da, pentru că am venit la e-grătare să discutăm despre cum putem să ne accesorizăm filigoria sau casa cu ceva care este, credeți-mă, cu o poveste extraordinară. Bine te-am găsit! Bine ați venit și să vă prezint așa în mare munca care o facem noi de cel puțin 20 de ani, pot să zic așa, în perioada când eram student. Am învățat și de la bunicul o mare parte din meserie. Încercăm să păstrăm tradițiile și să ne facem cunoscuți nu doar în România, în Europa, prin munca făcută handmade manual. Tot ce vedeți este argilă, naturală, pământ, valoare adăugată, muncă, forță de muncă din România, totul din România și încercăm să... Ai zis Europa. Sunt și europenii fani grătar? Cuptoare, tradiția, gătitul la cuptorul pe lemne, cum se gătea în vremuri de bătrâni, la foc domol, în cuptor, prinde nu doar în România și tradițiile trebuie să rămână, că practic asta e eticheta noastră. Noi când zicem grătare ne gândim la grill, dar Horațiu zice foarte bine. Sunt un complex, adică oamenii doresc nu doar grill, doresc tradiții cu cuptor, unde gătește pe vatră. Cum făcea bunica pâinea, țineți minte, și cozonașii. Și eu la cabană, de altfel, am un cuptor făcut din cărămidă de pământ. Da, uitați, să și vede aici, adezivul e un argilă specială, care se clincherizează la 1400 de grade. Exact cum făceau rezistă la temperatură foarte înaltă. Exact, da. Eu și văd acolo un foc, văd o pâinică frumos băgată acolo în spate. Mergem să vă prezentăm și efectiv cum funcționează. Nu sunt pământuri rare ca la mașinile electrice, le găsim practic în toată România. Sigur. Încă avem argilă în România, materie primă. Ideea e să o punem în valoare și să dăm valoare adăugată. Ceea ce vedem aici este un standard sau eu ca și client pot să vin la voi și să vă zic, domnule, uite, asta e locația mea, ce-mi propuneți? Sunt variante și standard pentru pensiuni, hoteluri sau și acasă sau la cabane, unde se pot personaliza grilluri, cuptoare tradiționale mai mari, mai mici,
Deci există posibilitatea diversă. Deci aici avem o rețetă practic moștenită din bătrâni și adaptată zilelor noastre. Exact. Și cumva și pentru productivitate, că vedem că e o formă Bine, el vine izolat, adică turnată, e în faza de, cum am spune, un motor unei mașini asamblat și după aia vine tencuit, muruit, cum spuneau, picturi, avem aici desene unde accesorii, picturi care doresc motive tradiționale și atunci arată exact cum era. Parte de fier forjat, tot ceea ce înseamnă, să zicem, îmbunătățire estetică. Mie îmi place că volumul interior e mare. Eu și Sunt și mai mari. Eu și văd o cratiță din aia ca lumea cu niște rasoale de vită și legume așa. Pâine, pizza, vânat, pește, cozonaci. Orice se poate face acolo. O să facem și o să vă prezentăm după aia dacă... Pentru cei care nu au mâncat niciodată, să zicem, o pâine făcută la un cuptor, la un foc domol, așa, la un foc domol tradițional. Nu se compară gătitul tradițional cu cel din ziua de azi. Adică temperatura, focul, consistența calorică a lemnului cu gazul nu se compară. La fel și gătitul în oale de ceramică, de lut sau din fontă față de mailat, iară nu poți să faci diferența. Nu ți se pare ciudat că într-o epocă în care totul e în viteză și în foarte mare tehnologie, oamenii se întorc la partea de tradiție alimentară și nu numai? Își dau seama de fapt că moștenim ceva ce valoarea rămâne prin chestiile vechi. Acum totul e o tehnologizare care e falsă în privința tot ce se întâmplă. Adică și-au dat seama, se mută de la oraș la țară, încep să gătească, încep hainele vechi a bătrânicilor, își dau seama, dar asta e după o cultură prin care la o anumită vârstă îți dai seama. Când ești tânăr, tehnologie, și la un moment dat îți dai seama că de fapt nu trăiești pentru asta și vrei să și simți că trăiești. Ce îmi place, că văd o grămadă de accesorii care poți să ți le iei, să le adaptezi unul pe un tip de cuptor sau de fapt să-ți creeze cuptorul tău, ce spuneai mai devreme, pentru spațiul tău. Poate eu am 10 metri liniari sau 5. Da, exact. Dar spune-mi care e povestea cocoșului decorativ? Cocoșul decorativ normal e tradițional la noi în România. Îl pui pe casă? Da, pe horn, pe coșul de fum de la o bucătărie de vară. Doi trebuie să pun acasă, înseamnă, nu? Depinde câte hornuri ai. Și ca să-ți poarte noroc, văd că ai și niște potcoave. Da, exact. Și potcoave care se... Ce nu trebuie să lipsească de la un cuptor pe care voi îl faceți? Ce ar trebui să conțină obligatoriu? Obligatoriu. Să fie personalizat după client. Adică să nu fie o copie. Fiecare în funcție de zone, de tradiții, poate să aibă o pictură tradițională, nuanțe diferite. Deci nu trebuie să fie multiplicat același cuptor. Pentru că, în mod evident, nu o să găsim la raftul profi un cuptor de genul ăsta. Pe voi vă găsim pe e-grătare, mă gândesc pe ideea este de a promova în sine arta, meșteșugul. Că nu poți spune, deși ar fi interesant să vezi așa ceva și cum se mai face și o pâine acolo la casa omului. De curiozitate, cam cât durează să faci așa ceva acasă la cineva? Montajul efectiv undeva la vreo 10 zile lucrătoare. Dar în prealabil el se mai lucrează și se pregătește încă 10 zile la noi în ateliere și efectiv undeva la 20 de zile lucrătoare, de dimineața de la 7 până la 7, în perioada de vară chiar 8. Adică e o muncă destul de serioasă. Migăloasă, atenție la detalii. Ce garanție îi dai la un cuptor de ăsta? Cât ar trebui să reziste? El normal rezistă, exact cum făceau bunicii din cărămidă, pe viață. El tot la 3-4 ani, 5 ani se muruia la țară, bătrânii înainte de sărbători, muruiau, vopseau. Deci practic e o construcție exact ca și o casă. Și acum să dăm subtitrarea mai jos, ce înseamnă muroia? Adică se lipeau, se făceau lipiturile. Ce face băieții aici, acum cum muruiește aici în zona asta. Deci am întrebat, eu sunt în sudul României, eu n-am auzit. Era un chirpici care se făcea și se muruia și casele. Exact, se lipeau practic crăpăturile. Exact. Adică îți cumperi grătarul ăsta pe viață și îl întreții apoi odată la ceva vreme. Faci revizia grătarului. Schimbi uleiul, un rulmen. Se dă cu var sau cu
Care e mâncarea ta preferată gătită într-un cuptor de la egrătare? Mie pâinea tradițională îmi place cel mai mult. Pâinea pe vatră, la foc domol, pe lemne, rupt Din nou, vorbim de mâncare. Eu văd tăiată, burindă, exact. niște usturoi niște cozonaci de frecați. sărbători. Sau presa aia pentru clisă? În nebunie. Exact, cu pâinea scoasă din cuptor și cu Deci gândim slănina la aia. prânz acum. Lumea crede că el vine cu o cărămidă, se pune la fața locului. De fapt este ceva mai exact în În spate. funcție de arhitectura casei și amplasament, pe colț sau în aliniament, clientul îți spune, dorim 5 metri, 4 metri, 3 metri. Și atunci noi luăm schițele alea și încercăm manual și în primă fază desenate de mână și după aia aia le punem într-un 3D. Explicăm clientului să vadă cum e, în funcție de tematică, de propunem zonă, asta. o pictură, dacă Exact. e din Moldova, pui ceva ce reprezintă zona, dacă e din Banat altceva și atunci, practic, la final iese un produs 3D și ulterior implementat în realitate. Dar tot timpul realitatea arată mai bine decât 3D-ul. Foarte mișto ideea asta, știi de ce? Pentru că, în general, pozele tind să te mintă, pentru că E sunt normal, cu unghiulatură coloristica mare, totul e mai diferă, mare, totul e mai frumos, normal. totul e mai colorat. Dar aici este invers. Practic, produsul finit este cel care are o valoare mult mai mare, sigur. Ai noștri ne-au condus înspre un cuptor funcțional, unde nu am rezistat tentației de a gusta din pizza proaspătă de pe vatră și alte preparate savuroase. Acesta a fost al doilea traseu parcurs prin România în cadrul acestui proiect fascinant. După județele Bihor și Arad, vizitate la final de 2025, revenim pe Via Profi la începutul anului 2026. Știm că suntem pe drumul cel bun atunci când străbatem Via Profi în căutarea meșterilor populari și a producătorilor locali. Punem suflet în fiecare comunitate, pentru că aici găsim gusturile și tradițiile de acasă.